Ăsta. Comandă. Stai că am greșit pe mea așa. Așa. Hai, m-a zis. Oh shit, oh shit. Buia. Oh, se simte, nici nu se simte cât de... Shbang. Shbang și murdăria dispare. Ciao. Eu-s murdăria, ciao les. Am plecat. Hai de pula mea că... Băiatul. Screenshot time. Oh, yeah. Oh, fugi, bă. Experience orb, ce înseamnă ăla? Experience orb, băi, ăla XP-ul. Mm. Com, maniga. Am murit, maniga. Kamikaze, shit. Hai, bă, vrei și și tu. Știu că vrei. Nu. Bă, măcar am fost atât de gentil încât așa nu te includ și pe tine în dezastru ăsta, ok? Deci, shut the fuck up. Ești. Că am vrut să teleportez entitățile, adică și tu. Da, îmi place că atunci când teleportez toate entitățile la mine, primești o grămadă de iteme căzute. Am iron, am I-am găsit un ravine, bă. am mere, am un zombie, un enderman, un schelet, o grămadă. O grămadă, cam multe, ai de bula mea. Pena pe pena. Fugi, mă. Ce frumos. Timpul, te încanci. No. Cum ai zis? Băiat bun, băiat bun. Shut the fuck. Ai zis ce? Welcome to the party. Welcome to the party. Ce faci? Shbang! Și murdăria dispare. Cum pula mea n-am luat damage? Shbang! Am luat. Bă, doamne fer și mai vii aici la spam, by the way, deci, no. Am fost explodat de 4 creeper de data asta, asta e record mondial, pula mea așa. 4 creeper de data. Fugi, du-te pula mea. Două inimi. Nu mai am nicio inimă. Ei. Tarzan. Du-te, bă. Mai repede, nu poți, bă. Vedem calul între păduri. Am picat în apă. Nu, fi băiat bun, nu. Așa fac piscină cu mine, ei. Stai. Another one. Oh, mama mia, pizzeria. Oh! Eu stai sub apă. Am 3 inimi. 2 inimi jumate. N-ai armură? By the way, screenshot fine. Ce pula mea dați? Screenshot. Bă, du-te, nu da șef, o jumătate de inimă, te rog frumos, bă, ai milă, te rog. Serios, mor. Deja. Ce? Nu sunt întâmplat de mega. Du-te, mă, du-te full. Nu, mai FPS-urile mele, adică lag-ul simte. Oh, shut the fuck up. Că parcă a mie nu se simte. Never mind. 135 FPS. Nu simți nimica. Vezi că știi. Stai că am o Ai idee. văzut că știi. This is suicidal. But I'm gonna fucking do it. Stai și merge. Și cum ai viața? E bine, faci Pizde singur cu ceva. Iron-ul singur, eu singur, Iron-ul singur. Și am pus ce-o trebuia de Iron singur cu tine singur. Să fie singur Iron cu tine. Sau Iron să fie singur cu tine. Sau tu să fii singur fără We Iron. are the best friend. Oh, we are the best friend. Iau. Ia. Iau, motherfucker. Am un bow. Serious So talk. walk.
Eu serios, da, asta a fost ceva genul, serios, mă. Stai. Unde pui mea am eu toate chestia astea? Nu-i ba! Tu cine crezi că mă ia primul? Creeper-ul, zombalău, scheletul sau spider-ul? Sau restul? Nu știu. Diamanti, pățganul. Bă, dar eu dacă... 8 încă. Bă, dacă ți le furi acum, că am dat teleport la atâtea entități la mine, poate nimeresc și eu unul. N-am nimerit nici unul, băga nașpa. No, zombie foc câștigător. Yay. Norocos cu care astăzi o să mă... Yay. Cine o să fie norocosul care o să fie teleportat la mine? Mor de dracu. Mare. Mure, mânca mea de... Nimic. Oh, ce... Aș vrea să mă pișă în zona asta, dar nu pot. Nu pot în Minecraft. Adică, uite ce e acolo. Ce-ai făcut? Nimic. Prea mult creep. Prea mult sky. Nu te pula mea. Am picat în groapa aia. Aia e regie la cai. Fati. Fati, nu mă era și mă înghei limba. Bă, mai respiră și tu azi, pula mea. Bă, eu n-am respirat în același timp. Eu cred că am ceva probleme mentale. Și am umplut ceva genul, nu mă crezi? Un schelet de mine, eu obsidian, știi? Dar eu chill, nici măcar nu mă doare, știi? Dar cum naiba, poate și ei obsidian. Ah, nevermind. Da, cu lemnul ăsta nimic nu se întâmplă, băieți. Nu vă uitați. Ia și mă teleportez până la tine și vedem ce face The Blue Mark. Ei. Nu văd nimic ca ei. Ei. Eu văd totul. Eu văd nimic. Zici că e dimineață. Eu deja mor? Serios? Serios, mă? Nigga, serios? Serios? Ce faci? Aia ce? Hai, ascunde-mă. Vrei iron? Ascunde-mă în curul tău, hai. Nu. Chiar cu eu, ia astea. Dă la băiat. Mai dă la băiatul că eu țăgan, eu vreau fer. Așa e. Nu vezi că știi? Îți mai dau și o ție... Nimic. Ce lacrimă fa asta, așa e? Pe Na bine, am. Nu plânge, Ana. Te cheamă Ana, nu? Al treilea tău nume, adică al patrulea tău nume este Ana, nu? Bine, dacă zici tu. Da. Hai. Direct, sex time. Trescu, Adi. Dumitrescu, Adrian. Hai, mă. Pe mine nu Hai mă... și vezi un creeper, hai Adi, uite un creeper, ni. Nitu, bă, ce faci băiatul? Bă, mă, ăsta ironul tău. Ei sub Dai, lasă-l acolo, lasă-l acolo. Dă iron, dă iron. Așa e, dă ferul. A, dă ferul. Ai mai avut ceva? Nu, fer nu. Nu mă armură și pe el. Bă, mie atunci ești mafiotă că n-ai numai fer. Ia asta. Fer. Păpică. Uite, mă vine unul. Tu știi că deja v-am dat asta, nu? Știu. Na, vezi, dacă zici tu. Ai ești așa de gentleman. Se pală pe tencan. Tiensat. Cine mă omoră? Că mie nu că puteți pe mine, mă arătă că mi-a dat și... Că tu dai cel mai mult de mea și mă ara și mă iei, mă, coi. Uite, e mai e. 2 jumate. Una jumate am avut atunci când mai da. Oftă bună. Hai aici și vezi ce e aici. Dacă zici tu. Stai, mă. Fut! Adi, Ciao. Am văzut explozia. Deci m-am dat seama ce-i. Că fă fata. Oi, uite. Ce dracu. Așa mă lipidă pereții și bang la motherfucker. Mă. Își bang una bucată, mă, de foc.
Una bucata către casă. Din partea casei. Iar tu cu apa, mă. Omule, îl urăsc pe Roli cu apa. Bă, și mă miram de ce mere prost. Aveam Uite, mă, pe după ea, 32 de cencuri. Gâgă. Nici eu nu am. Atâta. Fii cum mă bate eu când. Iată. Am crezut că am. Nu, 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 nu. Nu, cealaltă Hai. partii. Hai. Roli. Ce? Iată că Ajută-mă. ai grijă. Dă. Dați. Cenconi. Da, nu, a costat 5 lei, da? Ia beci. Nice. Ce, you wanna go, bro? You wanna fucking go, bro? Motherfucker. Trebuie să-mi serios? Bă, ce stau mici în accident. Serios? Eu cu aeră că am murit, bă, să-mi bag piciorul în PP-ul meu. Mi-ți mai frate aeră. Ele Pută-ți, mea mă. din pana mea. E, da. Bă, fac iară. Până la urmă tot eu moștit asta, nu? Nu, stai. Cealaltă parte. Putu-ți, bă. Roli, omoară-l. Role pe cuvinte. Ale, tati, vezi că știi. Două țănă. Haideți să... Unde pula mea pantaloni? Mă frap pantaloni. Motherfucker. Da. Am chestii. Asta. Care Chestii înapoi. Bă, nu vorbește urât. Am chestii înapoi. Bă, nu vorbește urât. Chestii că n-am avut chestii, bă. Am pe chestii Mă înapoi. bine, hai încolo și-ți dau. Stai acolo. Așa, să jim pula alea, că? Stai, mă, blând dacă vrei, hai-te-me. Gata. Scoate și ăla de Bun, la bă. mine aici. Așa. Scoate Să mor, să mă studie. acolo. Pe la mă, mă făcut să cred pe mă. No, așa. Păi să-l omor într-o zi. Bă, dă mâncare. Bă, Na, mă! N-am mâncare, ftuți. Ce ră? stai acolo. Dar știi de ce e ăsta? De ce m-ai omorât? Pentru că m-a luat ăsta din spate, pută la are și tu ai luat. Nu dau nimica. Tot eu mor pe la urmă. After 2 years later. Am bine, gata, suntem prieteni. Nu, dar ce-ai făcut să suntem prieteni? Suntem prieteni, gata. Mița, Mă fac backflip. Să mori la cănă. Mița, nu suntem prieteni, nu? Legat, nu. Mița. Da, mă, bine. Oh, că mult pașul de Alexa. Alex, taci din gură! Stai în gură. Da, cu să-mi... Fugi aici, veniți încoace. Ei! Teleportare! Prin puterea minții! Fuck you! Aoleu, băiatul ăla, vai de capul. Da. Ce? Am luat o să... Ei, continuarea asta. Băi, m-am căcat pe mine de râs. Dar în momentul când realizezi că te-ai blocat în stone și nu ai pickaxe. For fuck's sake. Mirau frumos. Te ajut eu. Mă ajută și el. Ajută-mă și tu dacă te... Da, nu mă omoră, futuți! Ce urăsc, vă urăsc pe amândoi, fută-mă, n-are nici mă fut, am imediat. Nici nu m-a părut capul mă. Ia le te lovește, da, ba. Nu-ți dau. Dar mâini tătă zoar, numai tău, tătă zoar ca la Acela leană. moment când Alex își bani. Tătă vrei tu. Dar tătă. Și mă pus de matematică. Ce fac când le-am... Vai
Ce mai faci și la rompui de... Putu-vă, n-are pe voi de lumea. LOL. Și mai învăț la rol. No, who is first, motherfucker? Da, e mai rău. Vezi? Oameni cu Mă, de ce n-am chipimentul? N-am copiat nimic să-mi Până fac la aia. piciorul dacă am Și copiat, până dar aia tot s-a nimic mutat nu după stai. ce până mea sunt într-o groapă. Exact, aia am învățat, am învățat eu, dar chiar Te să mai le- teme. Aduce din groapă! După. Uite ce trebuie compus. Au, oameni de gândi. Așa, gata, puși. Nu, stai. Ce canci. Băi, măcar am mai telemanonie, what the fuck? Te încanci să te canci. Tu, de unde? Cum e pula mea ești, Mai bă? bună păpită de Bă. lume. Am așa. Ce pula mea, bă? Am auzit să fac perfectă specială și pun în roții de gare. Na, minează afară, că nu știu unde e. Nu-ți dau niciun item până ce nu. Bă, dar e că vine și aici. Că dați-mă Bă. itemele, mă, doamne, mă. N-am o mână să fac pitunici. Ieșiți de aici, am pui mea și după ei. Bă, nu mai vorbești, nu. Eu n-am niciun pic, că for fuck's sake, teleportați la mine. Piciorul pe magie să fi deschis. Ia! Ce bătut. Hai în cap, hai în cap. Ioi, te ca. Nu, hai. Ce fac fetele? Ce faci? Motherfucker. Bă, atâta mai itemele. Never. Mă, Dimo. Ce mă, bă, da! Și vezi că și cu Diamond mă omoară. Ia să așa de pula pe încât îți dai seama. Da bine, trece la șantaj. Ce mă, dai la șantaj, mă? Bă, bă, Hai, bă, vedem, hai, vedem, hai. lasă jos, bă, pula. Oh. Ciao, ce faceți? Ce faceți? Stai, că e creeper. Ce faceți? Ajută-mă, omoară pe ea. Așa, bun băiat. Oh, bă, mai murit. Atât! Hai mă, dă mai itemele, mă, Dimo. Boss, ajută-mă! Avem un prieten așa, ce mă, du-te pula mea, mă? Să și cu asta mă poți bate, mă, cu aer, nu-ți dai seama. Adică dacă n-aș avea god de pulul. Gata, itemele. De ce le-ai făcut, bă? Mă, te-am pizdă ăsta tu, miță. Îmi place că să vă picior, dacă n-ar fi avut găt de apă, l-aș fi omorât de 3 ori. Să-și pula. Really, adi, really. Am avut video de pe știu câtă viață am avut, că mi-aș fi dat god de apă. Da, Bă, da, tu ce vrei? Tu ce vrei, mă? Tu vrei item înapoi? Du-te dracu, ăsta nici nu nimerez măcar. La minimă. Nu vezi că sunt naked, nu vezi? Să-mi bag pula dacă nu explodez harta asta imediat. nu cred. No, nu crezi, tu gura ta, nu stai, eu nu mă știu ce mor odată. Că tu te mă și tu, dar ce mă, piticul pulii mele. Piticul porno. Aici când? Eu frate, da, adică Adina, e mega. Eu o să grăbă. Să știu că mi se duce armura imediat. Că vedeți, mă? Nu-i bai, au. Bine, ceau. Știi ceva? Au. Noi suntem the best team Ciao. ever. Scrie fake repede. Eu dacă ești. Adi? De unde ești? Mă, am telefonat la tine. Deci, Bă, unde e apă? ce faci? Rândă de se scrii stoi. Miță, Ciao. Unde ești? Unde sunteți? Că nu vă văd. aici. Va. Tu ai suflet! Ioi, domn! Stai, știi că nu ești buguit, ești la 4000 de blocuri în aer. Serios? Da. Văd, Amu, îl văd. văd pe Adi. Văd pământ. Ce cad în jos, mă vezi? Ce văd de acolo jos cu ochii, nu ce. Go! Bă, nu e apă nicăieri. Bang. Apă. Da, Auzi, mă, Adi. hai, te cap. Apă.
N-au futut vânarea, acum dați că dureți. Hai mă, Da, venim, dă-mi da, la tine, da, pișoate așa în aere. Nu e dracu, că și la Xanda la poză, și de pătăți, și de acolo, și de acolo, da, ce-am meța. Da, Ce dracu, ăsta nu te plânge? Aproape. Se preface sau? Chiar o face. Dracului că mă doar capul, mă merg, dar ce? Dar se preface sau chiar plânge? Nu mai Imagină dă nimeni. Gâmiță. Eu plâng. Ce faceți? Hai mă. Omni, mă. Opa, dacu. Eu ce mă de mă. Îmi place Mița, what the fuck. Vrem chiar alt frumos. Și am rezistat, deci mă doare în pula. Auzi, mă duc și iau armura la Bine, atâta timp de câți ani vrei tu să Nu la nimic. te bagi. Ce faci, Mița? Bine, tu. Ce-ți Povestește. mobi de aici au un hit. Cum ai viața ta? Îmi dai și mie un pic. Da, vrei pe că... Poftim, băiatul, da. Mai vrei? Vezi că eu mă duc pe aici. Da, mai vrei? Mai vrei? Tu vezi că mă duc eu pe aici. Lași o floare. Mersi, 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 mersi. Curte, n-au, noi Mai că nu se învârte, n-au unde. Bă, Roli, Dracului de pastică ce nu vezi. dacă n-ai... Nici ai casă, O, e scris să mă te afară, mă, nu vezi că era pe mă, îți mor. Tu, cine? bă, cine bate? Da, nu. Gata. Bă, eu vreau și-ți dau itemele și tu ce faci, mă, pula mea? Dar lasă-mă și-ți dau itemele dacă te tăstă, da, eu... Na, iteme, fuțele, da, bine. Ai dat în spital să vezi, acum la ProTV-ul, o stat asta după grafic, Stai că am dat full screen. Dai, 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 acolo, dai, acolo. Dai acolo, dai, dai, dai. Na, nici n-am rost. Na, god apple, na, nu mi-l trag. Tu vrei să dai mâine? Bă, tu vrei să dai mâine? Voi chiar așa. Uite, ade, uite la mine. Bă, parcă... care să te facă să pleci. Dați acolo, că poate mă omorâți mâine. Da, e voie după aceea. Da. Mi dai cum Mi dai. Mi dai. Mai încerci mie să mai încerci. Deci tu mă urât dacă comentezi cu ce fac. Nici în creativ nu mă pot să omorâ, mă pulă, deja va încerci. Încearcă TNT, încearcă tot ce vrei. Dar nu, dar de eu chiar... When you try your best, but you don't succeed. Am uitat, avea și mă moare. Doamne, mă. Am un pe tine, am mai bătaie între voi doi. Da, mă bate. Da, adică așa face, nu? Bun. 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 350. 50 de bani. Hai, pa. Caute ce... Aia ție 50 de bani. Aceea nu... Bă, mami, nu pot să că știi ce-mi place? Dăm un leu și stau rest. Nu, mă, legi, îți dau. Uite, mă, eu am lăgom. Mă dau un leu. Da. Da, păi, nu am. Cine are noroc care ai la pune piatră și răsare. Uite, Mai te mulți bani. n-ai, adică nu mă nimerești. Dă de milion. Ce, mă? Bă, cum îi sunt să
Arsenie Boca. Arsenie Boca, Boca. Energy, body, watch. This is what... Ce travă, Vezi mă? care sabie din alea cu șarne 20. Pot să Ce? La 2000. Mami, mă, dai coleg de foc. Dă-te. Ați făcut fărăța. Nu se va. Dați-mă Hai, mă, pengul trebuie să cu caminăm, nu? fondul tău de peng. Serios? Dă-te, dracu, pe go. Eu știu. E, dacă și mă fac frumos. Eu am găsit o pentru. Ioana Gobu. Da, deci așa. Nu. Unde este? Ce tare. Bravo. Deci am vider. Mulțumesc. Clap, puli, tu Dic, slap, pui! Ia de tati, când are? Băi, ce mai lasă toată lumea, hai să ne dăm bani, te poți lua cu cap. Băi! Stai familia ta să trăiască în galat. Vezi că familia. Nu. Dic, slap, slap, schimbul a făcut bun. Care a Știi ce? Ali, dă-mă pe mă, că cumița asta mă de ope. s-a rămas. Știi ce vrei? Și mi mai dat fotos gura ta. Da, Și mi mai dat. Ce nu? Tu vrei bani după servă, mă pula. Eu n-am făcut nimic azi. Ai stai cu cap? Am... Nu fac nimic. Las și eu mor să pun, nu? Da. Exact. Hai. Deci. Ai ideea. Da? Dă-i, dă-i, dă-i. A, nu, dar fac asta greșeală. Mâine e sâmbătă, ești mândre. Dar tu ești frumos, așa, ars. Da, mă. Exact. Tu i-a pus mai întâi. Așa de. Oh, mă, dar ce faci ala? Hai, mă. Ce să fie? Da. Da, Ok, gata. Stai că mă joc eu singur. No, bun, hai încoace. Hai, I see you. Bine ala, mă, pe care l-am... Nu, Hai, nu, că aici nu, că aici îmi place. Hai, nu-mi place să... Pai, ce, mă, dar ce-a făcut ăla? Una-ți odată, iubire. Dar din ce cauză a murit dintr-una? N-am mai Ce n-ai armură, pe tine, bă, prost. Apoi, dă-mi armură. Nu mai da să mă iei. Stai că nu mor. Dar el de ce nu moare și... Nici el. Adică asta ți-ai. Bun. Da. Da? Da, da. Cum să ești cu tu? Bă, atunci am zis ăla, Ines, hai gata. Dar bă, dar nu asta, că nu-i place. Dă-i mine, mă, că eu mor. Bă, Dă-i, mă. nu, bă. Bă, Da. așa pot să... Dă-mă armură. Da. Stai, Rita, mâncați alcoholul, mă. Bă, dacă mai dai o dată, eu dau la școală. No, O dată în viața reală, nu mai ca. Dă-o armură, mă. Lasă-mă, să mă Nu, pune. Nu, dar eu... Bă, pune și bată, da, că-l bată. Are, mă, resistance. Ce? Dai? Mie, mă, bă, te bat, mă. Bă, vezi că o pică tine. Dacă nu-i de te mult, am nu știu. Uite la prim. Hai, mă, măcar nu cu sword-ul ăla. Eu dat și de OP, dar știi ce, nu mai cer toate nimic. Atâta, una, o singură dată. Niciodată în plus. Stai, mă. Nici mod, doar atâta armură, nu am. Dar bine, dă aici. Dă aici. Stai, bă, nu da, nu dacă bat, e te bat. Stai. Nu, mai, nu mânca chiar. Stai, bă, și mă duc de lângă tine, nu da. Nu da. Da. lol. Bă, nu da. Că nu eu dau. Ăla nici tu dă. Vedeți cum până. De ce și construiesc? Stai, bă, că eu vreau să construiesc. Click de asta. Că intră în apă. Nu merg. Stai că merg. Bă, dacă mai dai cheba la scoală, ce faci mie? Marc, cheba, da.
Ne. Ia, fă. Nu, bă, nu dați, că vreau și eu de aici, dacă dați, Acolo, bă. stai, prostă. Dar nu poți ieși din apă, bă. Bravo, mă. Yay! Adi mai știi? Iar m-am băgat. Ardezle. Băi! No, gata. Ăla, Ăla Nito. Nu că ce? descoperi Asta e ceva nou. Enderport. Da. Hă? A plecat. Făcut acolo la ăsta. Dar de ce nu mă răspunde? Hă, Mai merine! adică vii. Dar bă, să te doi contra mine. Bă, să vei un sabru. Bă, te iau un sabru, du-te, bă. Du-te, du-te. Una, doi, mor. De ce dă una să mor și eu uitam pe stai și de mine? Lacrimă. Eu de ce nu pot să aleg asta? Bă, Miță și da și lui să vede asta. E deci. Ai, frate. Da, mă. Mai nu da. Inge, Îți dă sabie bună. Mor, pe care? așa. Du-te, recu. Cu sabia, mă. Du-te, recu. Du-te, Cu recu. sabia, mă. Nu-i tu ce rec solo Stai un acum. pic, ce timpul ăla? Stai mă, nu cum îi dau, că e chiar la Counter-Strike. Hai. Fii atent. Nu, Double scope. Bă. Bă, click stânga, Inge. Bă, dă-i cu sabia asta. Merg. hai fă-te Inge. Bă, hai lângă mine. Hai bă lângă mine să dau una. Hai mă. Hai mă, țimă. Ma! Bă, vedeți că ați făcut ceva acolo! Asta e sabia e bună. Așa. Asta. Nu, pe care. Adică, bă, mâncați arcan. Bă, nu vine. Da. Du-te. Dă un pic. Stai și pun sabia aia bună. Asta. Asta e sabia. De ce mai bună? Eu tot am rezistență, deci nu mă poate omorâ. Aproape. Du-te de aici. Dau-mi batele. Bă, dar de ce nu-i drept? Bă, du-te în corhat, bă, e fum. Ceau, tate. Repetaie. Ce bă? Hai, du-te aici. N-am motiv să mă omor. E, da 5 sau 7. Bă, lasă-l. Lasă-l în pace. Dă-te, dracu, că vrea să mă întoarcă. Du-te în corhat. Bă, Aceeași idee. Așa. ia bă. Ciao. De că mor în rău, mă. Hai, fac în sabii. Vrea să se lumină numai. Rantă. Oh! Rantă. Ți-ai dat seama că eu mă joc? M-am dat seama. N-aș ști că poți să dai good break, nu? Muie. Etena. Eu am și ieșit după asta. Na bine. Ce faci, Roy? Nu, Ce nu, faci? ai. Lasă-mă în gramă că tine. Ia, bitch. Bă. Scrie pe el. No, bun, bugăt. Hai că oprești și o filmare, că am filmat toată chestia asta. Adi! Ce Cred că e faci? filmat bine.